intre unul. Unul con. N-am treabă cu... A pus ținta, bă, că transpiră ăștia, s-a pus și pe crouch pentru mine, mă iubește, coaie. Te-ai văzut că s-a străduit cu aia să mă moare, de rostul. Calm down. Super glutim. Go, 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 blue. Mi-a dat AV pe blue. Team, do you have tactic? Special tactic. Nu te du, vent, că mă blochezi tu. E, deja m-ai blocat. Ia uzi. Sunt B toți. Da, hai că toți. Voi sunt spatele lor.